După aia spui teorema. Bă, voi fi noi. Bă, dar noi fi. Oi fi eu să fiu nebun, noi. Hai zic, doamnă, ia. Prost, oi fi. Nu mai știu ce mai. Hai bă zic. Păi spune iară cu Stai. Cum ai zis David? Mă, acum nu sau mi se pare. Hai bă zi acolo și te-am întrebat. Mă, da, fian, nu sau mi se pare. Doamne. 20 Zic. Gata, acum zic. Zic. Adică prondul. Așa, prunc. Doamna doctor, nu mai știu ce să mai fac. Am tensiunea 50 și nu știu ce mai fac. Nu știu, doamna doctor. Mă doare capul, mă doare inima. Nu știu ce să mai spun. Ultima oară cât ai. Am avut-o și 50, am avut-o și 25, dar nu mai știu ce să mai fac. Igual spune cât ai avut. Domnul Liviu a avut-o și el de... Dar din ce cauză? Nu, Am mâncat am mâncat sărături, am mâncat... Pasta. Ce să mai spun, mă? Ce a băut? Ce a băut? Poate a băut și el un vin roșu și poate nu știu ce mai spun. Dar nu e de la tensiune. La sărătură de făcut. La dacul știe. E de la Nu mai avea băiatul că de parazit. Ce mai zic? Să știe mai bine. Ia-ți micul de colea.